ai voievodului Bogdan Vodă. Prin fața dumneavoastră trece în acest moment detașamentul batalionului 22 Vânători de Munte Cireșoaia, comandat de colonelul Gabriel Moglan. Unitate specializată pentru lupta în mediul montan, asigură reacție imediată în zona de responsabilitate. Sub comanda colonelului Costel Pomană, vă prezint onorul militar din batalionul 24 Vânători de Munte, general Gheorghe Avramescu. Comandați de locotenent colonel Ștefănescu Florin, trec prin fața tribunei oficiale militarii batalionului 385 Artilerie Iancu de Hunedoara. Defilează în continuare militarii batalionului 468 Apărare Antiaeriană Trotuș, comandați de colonelul Mureș Lămășanu. Batalionul de apărare antiaeriană este unitate care are în compunere atât tunuri cât și rachete antiaeriene și este destinat să ducă lupta împotriva mijloacelor aeriene ale adversarului. Comandați de colonelul Cătălin Beșa, militarii batalionului 435, sprijin logistic Ciuc, fac parte dintr-o structură viabilă, capabilă să-și îndeplinească în condiții optime misiunile specifice prin achiziții de materiale, mentenanța tehnicii și echipamentelor, executarea transporturilor, echiparea efectivelor, depozitarea armamentului, muniției și materialelor. Parada tehnicii este deschisă de vehicule de mare mobilitate tactică Urovam-TAC, utilizate cu succes de forțele terestre în misiuni în teatrele de operație din Bosnia și Afganistan. Vor trece prin fața dumneavoastră transportoarele amfibii blindate de cercetare, aflate în dotarea batalioanelor de vânători de munte. Vehicul blindat de luptă cu tracțiune integrală cu două punți, echipat cu militar, dotat cu două mitraliere, amfibiu, propulsat pe apă cu ajutorul unui hidrojet. Rulează prin fața dumneavoastră transportoarele amfibii blindate cu aruncător calibru 82 mm. În continuare, puteți vedea transportoarele amfibii blindate B-33 Zimbrul. Au un echipaj de luptă format din 11 militari, cărora le asigură transportul protejat. Este înzestrat cu o mitralieră calibru 14,5 mm și o mitralieră de calibru 7,62. Observați acum autocamioanele DAC 665T care tractează obuzierele de 152 de mm. Aflate în dotarea batalionului de artilerie, sunt destinate în principal pentru neutralizarea forțelor vii și tehnicii de luptă ale adversarului și acționează de regulă în cadrul bateriei, executând misiuni de foc prin ochire directă și indirectă. Urmăriți transportorul amfibiu blindat de cercetare, pe care este montat complexul de rachete antiaeriene CA-95, destinat pentru combaterea țintelor aeriene care atacă la mici înălțimi. Tunurile antiaeriene de calibru 2x30 mm din cadrul batalionului de apărare antiaeriană
piese de artilerie de calibru mic cu 2 țevi destinate apărării antiaeriene contra țintelor care zboară la altitudine joasă cu viteze mici. În continuare puteți vedea complexul antiaerian Oerlikon. Este un tun antiaerian modern destinat cercetării spațiului aerian, descoperirii, combaterii și nimicirii țintelor aeriene. Prezent la paradă este și echipajul de pe autostația Panther, montată pe șasiul de Aro, aflat în zestarea companiei comunicații. Prezenți la paradă sunt și Ron, Carla, Exir și Nico, câini special antrenați pentru detectarea explozivilor în teatrele de operații, paza obiectivelor speciale și căutarea persoanelor din dotarea batalionului logistic. Urmăriți autoatelierul de întreținere și reparație auto, dotat cu utilaje specifice pentru realizarea lucrărilor de intervenție și mentenanța tuturor categoriilor de tehnică. Cisterna de apă din dotarea batalionului logistic și bucătăria rulantă auto sunt utilizate la exerciții pentru transportul apei și prepararea hranei militarilor. Urmărim o autosanitară din cadrul batalionului logistic, utilată cu echipamente de ultimă generație, personal medical specializat, care acordă asistență medicală de urgență și transport la unitățile medicale de resort. În continuare puteți vedea auto specială de poliție militară Dacia Duster, aflată în dotarea plutonului de poliție militară. Este utilizată pentru asigurarea traficului rutier și însoțirea coloanelor militare oficiale. În continuare, vă invităm să vizitați standurile cu tehnică militară, armament și echipamente specifice vânătorilor de munte și să ascultați timp de 30 de minute un scurt concert de fanfară.